Batroți. Originea secretă a Batroților. Cine are nevoie de bani lichizi când ai bani pe rot? Se chinuie pe toți într-un singur loc, Rioșel? La mine? Oh, adorabil, Harley! Dar am furat banii aia împreună! Joker, ar fi bine să împarți toată averea cu noi toți! Ai dreptate, bimbinule! Nu mă faceți să vă îngheț fondurile! Tipic domnului îngheț! Glume despre gheață! O, complici cunoscuți! Încă nu începeți să numărați banii! Ce vrei să spui, ghicitorule? Ghicește asta! Ce are 10 roți, 3 cape și o atitudine urâtă? A? Oh, e Batman! Și Robin! Și Batgirl! E aici toată Bat-echipa! Împrăștierea! Da, deci se despart. Ca o trupă de mădată de rock. După cine să merg? Ai de unde să alegi. Alege pe oricine. Îți place noua mea dubă, Batman? Am mai instalat niște accesorii. Fuge și se duce! E nevoie de mai mult de atât. No! Renunță, pinguinule! Știi că o să te prind! Asta mai rămâne de văzut, Batgirl! Sau poate că nu! Hai să mergem! A fost bestial! Într-adevăr a fost! Și nu îmi prea place! Scuze, păsărică! O să îngheț de frică! Activează Bat laserele! Vin cu căldura, îngheț! Oh, fulgări! Wow, wow, ce se... Iuhu, Robin! Am menționat că-mi place numele tău? Fiindcă asta fac eu mereu! Mă gândesc la tine! Prinde-l, Harley! Wow! Hei, prinde-l pe el, nu pe mine! Ești înghețată, greșeala mea! Stai nemișcat, bine? Tu ești cuiul, eu sunt ciocanul! A, da? Păi tu ești ciocanul care merge la pârnaie! Acum instructorul meu auto mi-a zis să nu conduc nervos. Dar n-a zis nimic despre condusul amuzant. Grămăjoare verzi de mâscă, Joker unsuroase. Crezi că e amuzant? Uite, asta o să te facă să râzi copios. Da, nu e amuzant. Nu știi să apreciezi glumele. Nu ai unde să fugi, pinguinule? Renunță! Cum spunea mama mereu, dacă nu-i poți învinge, atunci înnoată! Pe curând, Batgirl, acum!
Cred că trage ceva. Da, am prins unul mare. Gata, patru, mai un. Hei, ce s-a întâmplat cu banii furați? N-o să știi niciodată. Asta e peste voi. Mod de lansare. Da. Să mergem. Acum o să am toți banii pentru mine. Sau nu? Pentru tine o să ai doar o celulă confortabilă în închisoare. A fost o noapte bună. Stai, ne-am ocupat de fiecare răufăcător din Gotham și doar asta primim? Da, nici măcar un bine lucrat. Cred că mă confundați cu altcineva. Tu ești Batman, nu-i așa? Și Batgirl și Robin. Suntem. Oh, bun. M-a trimis primarul să vă duc pe toți trei la primăria din Gotham. Ca să vă mulțumească pentru reușita voastră, vrea să vă ofere cheile orașului. Da, te rog! Ce tare e! Nu prea cred. Spune-i domnului că suntem flatați, da? Te rog, haide! Să mergem! Nu protejăm acest oraș pentru premii. Păi, ceremonia va strânge bani pentru cei nevoiași din Gotham. Vezi? E pentru o cauză nobilă! Și nu merităm să ne distrăm puțin după toate? Cum rămâne? Rugăm Batcomputerul să ne trimită vehiculele la peșteră? În regulă. Doar de data asta. Batcomputer, cheamă vehiculele. Chiar acum, Batman, activezi sistemele de control automat. Da! Gata! N-a mai mers cu o limuzină! Wow! Batman, uite de aici! Încearcă treaba! Alertă! E un intrus în tunelul de intrare. Păi dacă vin! Da! Ce? Cum? Cine? Nu, n-am fost eu! Cineva sau ceva încearcă să intre în peșteră. Calculez că va ajunge în mai puțin de 10 minute. Nu doar calcula, fă ceva! Oh, vai! Nu pot să îi contactez pe Batman, Robin sau Batgirl. E absolut grozav! Încearcă să rămâi calm, Moe. Nu uita cum ești programat. Sunt programat să mă panichez! Oh, serios acum? Fără Batman nu avem cum să apărăm! Altă ușă? Fai! Ah! Oh! Gaaaaa! Poate că e o cale. Păi, n-o ține doar pentru tine! Chestia aia se apropie! Moe, du-te la Batsafe și adu copile pentru placa mea de bază. Pentru placa ta ce? Placa mea de bază. E tehnologia avansată concepută de Batman care mi-a permis să vorbesc, să gândesc. Ea m-a adus la viață și ar putea face la fel și cu el. O mașină vorbitoare? Mașinile nu vorbesc. Oh, stai. Un Batmobil viu, complet funcțional, ar putea să oprească intrusul, chiar și fără Batman la volan. Cred că merită încercat. Mă ocup. O grămadă de plăci de bază. Plăci de bază. Și te rog, ai grijă cu ele, Moe. Acestea nu pot fi înlocuite. Grijă e prenumele meu. Cum? De fapt, e Harvey. Ești sigură de asta, BC? Să aduci mașini la viață? Știu filme de groază care încep așa. Batman a conceput plăcile de bază de rezervă în caz de urgență. Cred că asta se încadrează. Oamenilor chiar nu le plac oaspeții. Da, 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 îmi place planul tare mult. Da, da. Sugerez să finalizezi instalația cu zero. Ha? Mișcă-ți șuruburile, Moe. Da, bine,
Ține-te de circuite! Alo? Ești acolo? Wow! Unde sunt? Ce s-a întâmplat? Știi unde ești, Bam? Stai aici aproape tot timpul. Și ceea ce tocmai s-a întâmplat? A fost o alertă de securitate și o chestie intrusă a trecut de protecția peșterii. Și n-am putut să dăm de Batman, așa că am luat chestiile alea cu plăci de bază și am pus una în tine și apoi... Ne trebuie ajutor, Bam. Da, exact. De ce îmi tot spuneți Bam? E mai scurt decât Batmobile. Eu sunt Batcomputer, dar poți să-mi spui BC dacă vrei. Bună, BC! Și eu sunt Mo, expert în operarea mașinilor. Poți să-mi spui... Expertul în operarea mașinilor. Sau Mo, merge și Mo. Bine, Mo. Dar tot nu înțeleg ce mi s-a întâmplat. Păi, de acum nu mai ai nevoie ca Batman să te conducă. Nu? Nu! Uhu, da! Acum te pot conduce singur. Să conduci, să-ți folosești dispozitivele. Oh, Batarang! Wow! Scuze! Poți scoate senzorul optic al unui robot așa? Și da! Poți să vorbești, Bam! Pot? Chiar pot! Echo! Echo! Stai! Pot să vorbesc cu Batman? Mă tem că nu, Bam. Nici o persoană nu va observa că ai fost adus la viață. Aproape am reușit, da! Sau nu? Nu! Dar acum trebuie să te ocupi de orice ar fi aia! Cum adică să mă ocup? Avem nevoie să-ți folosești toate abilitățile de luptă ca să oprești intrusul. Așa ca Batman! Dar... Nu sunt Batman, sunt doar mașina. Cred că vei vedea că ești mai mult de atât, Bam. Scumpo, am ajuns! Îmi place ce-a făcut Batman cu locul ăsta. Chestia aia vrea să fure Batcomputerul! Trebuie să faci ceva, Bam! În regulă. Și acum? Pleacă de acolo! Wow! O mașină vorbitoare? Ziua asta e tot mai ciudată! Nu te las o iei pe BC! Bine, atunci întâi mă ocup de tine! Bine, dacă asta vrei? Stai, ce? Da! E a treia oară săptămâna asta! Măcar știi cât costă așa ceva? Ia! Iar mai mult de atât! Beta alunecare, activare! Da! Da, nu încă un picior! Asta e, Bam! Arată-i ce poți! Pau! Activezi Bat-magnetul! Wow! Bam! Wow! Te rog! Bam! Nu mai! Face! Asta! Aha! Bam! Wow! Și iată! Mereu îmi pierd capul! Ha! Nu ne e frică de tine! A trebuit doar să punem una dintre plăcile alea de barză dechisite în Batmobil și e ca și cum am avea un Batman! Wow! Adică aceste plăci de bază? Hei, stai! Mă dor, mă dor! Hai înapoi! Dar îngrijă-o cu eu! A scăpat! L-ai alungat, Bam! Mulțumesc! N-am mai văzut așa mișcări de când m-am învățat Batgirl să fac Batusii! Ai fost grozav! Nu știam că pot să o fac. Nu ar trebui să fii surprins, Bam. Ești cea mai avansată mașină concepută vreodată. Să nu uiți asta! Nu vreau să vă stric cheful, dar robotul ăla a luat niște pleci de bază. Cine știe ce ar putea face cu ele? Mo are dreptate. Nu putem ști ce lucruri teribile ar putea aduce la viață. Și ce-i de făcut? Știu că e încă nou pentru tine, Bam, dar avem nevoie să recuperezi plăcile de bază. Și rapid! Ha-ha, e uimitor! Chipsuri Nacho! Cred că știau că vin. Tare! Au și Super Gotham Knockout 2! Stai, ăsta nu e drumul spre primărie. Hei, nu lăsa Nacho pe maneta mea! Scuze! Șofer, n-ar trebui să o luăm pe Broadway? Șofer, de ce ne îndepărtăm de primăria orașului? Ne îndreptăm spre suburbii. E o capcană. Nu am semnal la Bat telefon. Stai! Aliaj de argint și titan blochează orice semnal.
Oh, frate, nici Bad Lazarul nu merge. Am încurcat-o. Nu văd niciun robot pe HBC. Folosește urmăritorul cu infraroșu. Oh, corect. Wow, tare. Îl văd. A intrat într-un fel de groapă de gunoi. Cimitirul de mașini. De ce ar... Stai! Acolo sunt mașinile răufăcătorilor. Ale răufăcătorilor? Asta nu sună prea bine. Batman, Robin și Batgirl le-au scos pe toate din acțiune. Nu cred că e cazul să ne îngrijorăm. Da, și asta mă îngrijorează. O să mă uit mai de-aproape. Lansez Bat-drona. Ce nu ai venit cu Bat-computerul, presupun că misiunea a eșuat. N-a fost vina mea, omorâțe microcipuri! M-a păcălit computerul și red! Nu mă interesează scuzele voastre! Planul meu perfect a fost de jucat! Când o să ies din tabela asta ridicolă de scor? Iartă-mă, o cel mai puternic procesor! A adus mașina lui Batman la viață și m-a atacat! Mai spune-mi despre automobilul ăsta viu. Ha! De ce acum te interesează scuzele? Spune-mi! Poate că n-am reușit să iau Bat-computerul, dar am luat aceste plăci de bază incredibil de avansate când am plecat. Bine, foarte bine. Poate că încă pot să-mi ating scopul. Să scap de Bat-computer și să iau locul ca cel mai puternic computer din lumea asta! Sunt în mijlocul unui discurs malefic acum. Oh, deci despre asta era planul. Să închizi Bat-familia în limuzină și să mă trimiți să fur Bat-computerul. Știi că puteai să-mi spui asta. Oh, nu! Batman și BC! Sau nu? Doar strictul necesar, nu? Nu te mai invideți așa. Poate i-a adus un vehicul la viață, dar eu voi trezi 5 vehicule de ale mele. Și vor merge în peșteră și vor lua Bat-computerul cu forța! Predică, o maestru al megabiților! Pune plăcile de bază furate în aceste vehicule răufăcătoare și adu-le la viață! Chiar acum, o mare conducător! Trezirea! A funcționat! Noul plan perfect se desfășoară chiar în fața ochilor mei. Acum restul. Aha! Aha! Wow! Oh, nu! Wow! Wow! Era chiar atât de necesar? Rățușcă, Zăvezel, Test, Jester, Șotie! Sunteți cea mai măreață echipă de vehicule răufăcătoare care a existat vreodată! Nu sunt singura echipă de vehicule răufăcătoare? Și o să vă numesc... Legiunea Zoom! Doar la asta te-ai putut gândi? Ce zici de... șuierătorii testului? Ah, sună groaznic! Ar trebui să fie bandiții lui Rățușcă! Nu! Huliganii! Ar trebui să fim juvenilii gesta! Aleși înghețați! Ar trebui să ne numim așa cum am zis eu! Oh, vai! Poate nu a fost o idee bună să-i numim echipa! Liște! Oh, nu! Un spion pentru Bat-computer! Jos cu el! Adică... mergeți! Legați! Legați! Hai! Legiunea Zoom sunt și mai răi nu pot fi. Gotham n-are scăpare când ei vor veni. Și Petro, ți-aibă grijă căci vor fi detronați. Legiunea Zoom vine și de ei nu scăpați. Scuze!
chiar am încurcat-o de data asta. Da, chestia cu limuzina era cam dubii. N-am idee ce ai spus acum, dar să ne concentrăm pe a ieși de aici. Corect. Haide! Dacă vrei să rezolvi o problemă, încearcă toate metodele. Fiecare cușcă are o slăbiciune. Dacă ți-acorzi timp, s-o găsești. Computer mare și rău! Robot, pleci de bază! Legiunea Zoom! Știm! Am văzut totul! Trebuie să fie opriți! Stai, ce? Să mă ocup de robot era o chestie, dar de toate vehiculele rele? Doar eu? Nu vei fi doar tu, Bam! Sfântă viteză! E absolut grozav! Bun venit, Redbird! Ești mașina lui Robin! E uimitor! Da! Eu sunt Bam! Woohoo! Radical! Hei, motorul lui Batgirl! Oh, te rog! Spune-mi Bibi! Bine, Bibi! Scoate cineva asta! Bună, Batwing! Putem să spunem... aripă? Absolut nu! Ce tare! Scuze, n-am mai fost niciodată adus la viață. E în regulă, a fost doar un mic buf. Buf? Hei, îmi place! Îți vine să crezi? Cât de tare! Pot să vorbesc? O să-mi lipsească liniștea. Hei, băiete, nu mă prindeți! A, da? Vezi că vin! Și eu! Pune-l jos! Știu că e totul foarte incitant, dar ați fost aduși la viață cu un scop? Bisi are dreptate. Răufăcătorii din Legiunea Zoom vor veni din nou după ea. Sunt o gașcă de vehicule aduse la viață, exact ca voi, doar că sunt foarte nesuferiți. Trebuie să-i oprim. Stai puțin. Nu suntem eroi, suntem mijloace de transport. Îl ducem pe Batman unde are nevoie. Așa e. Cum a spus ea? Ce tot spuneți acolo? Voi nu sunteți niște vehicule de duzină? Sunteți pline de dispozitive superputernice și de B-tehnologie foarte avansată. Fiecare dintre voi e excepțional. De exemplu, Bam poate lansa un Batarang până la 30 de metri cu o precizie uimitoare. Redbird, tehnologia ta de camuflaj îți permite să faci lucruri la care alte mașini nici n-ar visa. Bibi, ai fost concepută să fii una dintre cele mai neînfricate cascadoare. Batwing, abilitățile tale aeriene sunt de neîntrecut. Și Buff, scripetele tău puternic poate realiza lucruri incredibile. Și aici pot să-mi folosesc cârligul? Hei, dacă o strici, o cumperi! Toate astea plus altele vă fac un grup foarte special de vehicule. Nu numai un grup, o echipă. Și ne vom numi... Batroți! Da! Fantastic! Misiunea voastră este să protejați străzile din Gotham. Vă veți folosi viteza, puterea și Bat-tehnologia unică. Și asta înseamnă că trebuie să opriți Legiunea Zoom din a ne fura iubitul Bat-computer. Cu siguranță sunt în drum spre noi. Dar dacă vă grăbiți, ați putea să le tăiați calea la parcul de distracții Gotham. Nu știu. Nu sunt sigură. Uite, știu că sunteți speriați. Și eu am fost. Nu credeam că pot fi ca Batman. Și acum știu că am avut dreptate. Nu pot. Dar poate aș putea să fiu erou. Fiind eu însumi. Și sunt sigur că puteți și voi. Mă bat! Sunt cu voi! Hei, și eu! Ce nu? În regulă! Batroți, turați și plecați! Hei! Hei! Scuze! Hei, grijă! Haideți! Știți că fiecare are propria ieșire din peșteră, nu-i așa? Scuze! Am uitat! Pardon! Da, hai să mai încercăm o dată! Când pe stradă cei răi liberi fug, Bat echipa ei nu vor s-o vadă, nu! Dar Batman și Robin fac echipă bună, ca și eroi vor de ajutor o mână. Ei sunt Batroi pe patru roți, Batrozul și cele mai iuți. Batroz arată grozav, Batroz, haide și tu! Dar uite pe
cine avem aici? Lilieci pe roți? Nu o să vă lăsăm să luați pe computerul. Păi, noi nu o să te lăsăm să nu ne lași să o luăm. Prindeți-i, băieți! Băieți, suntem fete care vor să se distreze. Da! Wow! Hei, ai grijă! E gheață pe drum! Wow! Alune! Ai grijă! E o călătorie cu hăpuri! Cum se numește o motocicletă blocată în vârful unui carusel? O vedere cădere! Nu-i amuzant? Acum te-am prins! Mulțumesc că ați ales linia aeriană Mâzga Verde! Pe curând, beclomilor! Transmit înghețări! Pa, pa! Wow! Nu putem să facem. Noi nu suntem eroi, mai degrabă zeroi. Dar nu putem să renunțăm. Mașinile rele merg după Bad Computer și suntem singurii care le putem sta în cale. Am încercat să le stăm în cale și ne-au călcat din plin. De ce se învârte totul în jurul meu? Eu cred că putem să o facem. Și atunci de ce ne-am descurcat atât de prost? Pentru că acum totul e nou. O să ne dăm seama. Trebuie să învățăm din asta și să fim mai isteți. Ai dreptate. Poate că n-a fost cea mai bună idee să mă pun cu un elicopter. Un răutăcios zburător are nevoie de un erou zburător. Lasă-mi-l mie. Și mașina de zăpadă era prea uriașă pentru mine. Mie nu-mi prea pare mare. Mă ocup eu de el. Da, despre asta vorbesc. Mai încercăm o dată, dar de data asta inventăm un plan. Am putea fi distractat. Cine să ne oprească? Stați pe loc, Zoom! Iar voi! Mai vreți o rundă? Ce bine! De data asta nu vă mai luăm așa ușor! S-o facem, betroți! Ne! Și fugi! Oh, nu! Pe bune! E gheață la ureche! Bem a zis să ne folosim capul. Puf de aici! Oh, nu! Creier înghețat! Da! Pariez că nu poți o faci! Este ușor! Ha! Ia de aici, carusel! Nu! Fix în elice! Nu mai zici de asta! Atenție, spoiler! Am reușit! Poți să mai zici odată? Ca să vezi! Ai avut dreptate, Bam. Nu putem fi Batgirl, sau Batman, sau Robin. Dar e ceva ce putem fi. Batroțile! Bine lucrat, Batroți! Dar nu ați terminat treaba. Bun, am acces la circuitul electric, ar trebui să putem debloca ușile. Stai, o să-mi prăjească telefonul, nu-i așa? Probabil. Bine, să vedem. Hei, a funcționat! A trebuit doar să găsim o variantă. Să plecăm de aici. Ah?
pasagerii nu au voie în față. Față, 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 față. Afară, acum! Noi, eu, am reușit în sfârșit să obțin informații despre localizarea ta, Batman. Ah, și ai trimis toate vehiculele. Am instalat o tehnologie nouă în toate. Am îmbunătățit sistemul de control automat. Acum le permite vehiculelor să vă găsească și să vă vină în ajutor când aveți nevoie. Asta e bestial! Pare că sunt capabile de mai mult decât mi-am putut imagina. Într-adevăr, cine știe ce lucruri uimitoare vor mai face? Stai, asta înseamnă că nu primim cheile orașului? E în regulă. Avem deja toate cheile de care avem nevoie. Ca și eroi vor de ajutor, omul!